Ce faci, Nadia? Ce faci? Nadia, dacă faci câteva... Faci exerciții? Da? Asta nu e tot așa ușoară. Nu, sunt grele. Zi, hai, Luca, hai, Darius. Astea sunt pentru voi. Eu fac exerciții cu ele. Da, da. Ui! Uite cum le ridică. Nădiucă. Ia, vezi ce mai este acolo. Gumă. Oh. Hai, bunii. Bunicuță. Ia, nici nu pune mâna la gură. Nu băga în guriță, mama. Nu băga în guriță. Nu băga în guriță. Nu băga în guriță. Nu băga în guriță. Mami a zis nu. Ia vezi ce mai este acolo. Wow! Wow! Nediuță! Thanks to their on-camera confessions, the team You know the name of the judge? Două. No. Două. S-aude? Două. Nu băgăm în guriță? Nu băgăm în guriță? Nu băgăm în guriță. Ioi! Ce e acolo? Iai. Hei! Ia! Ce mai este acolo? Ia! Și alea pentru Luca și Darius, da? Și pentru Cristi, că îi place ciocolata. Ia, oh! Ia! Încă una. Ia! Zi bye! Să le mâncați sănătoși!